Doamnelor, domnișoarelor și domnilor, ladies and gentlemen. Bine v-am regăsit, dragi telespectatori, iată-ne în prima vineri a acestui sezon al ceaiului de dimineață. Vineri, 9 ianuarie, trebuie să spun mulțumesc, Doamne. E vineri, am mai ajuns un weekend, thanks God it's Friday. Și, dragi telespectatori, dacă n-ați ieșit din casă încă, acu. Vine zăpada, avem zăpadă deja ca în povești. Domnul Adi, directorul nostru de noapte, mi-a povestit că în jumătate de oră a nins 3 cm. De ce? Dumnealui curățase o zonă la trepte, tocmai ca să nu ne împiedicăm, să nu alunecăm noi când venim. Și vă dați seama că în jumătate de oră s-a pus 3 cm. 2 degete. Ai de capul meu. Va fi show. Mă duc acasă după masă. Cum îmi rezolv problemele? Să-mi caut săniuța în beci. Sau bobul. E de ieșit la derdeluș acum. E timpul să ne dăm cu săniuța. Care pomul de apucăm? Opțional este digul. Și atenție la conducătorii auto de weekend. Cei care ieșiți doar duminică la biserică, mai bine lăsați mașinile acolo. Dacă v-ați gândit că aveți azi un drum, dacă nu e atât de important drumul, mie mi-a cuplat venind într-una aici, într-una mi-a cuplat sistemul antiderapaj la mașină. Arată pe bord. Deci îmi dau seama imediat că... De ce? Sub zăpada aceasta sunt multe locuri în care e gheață. Când ai prins gheață, te duci, nene! Ieri era să mă opresc în mașina unui vecin. Deja apăsasem frâna până în podea și am tras și frâna de mână și m-am oprit așa la 10 cm de el, dar eram deja tot transpirat. Asta se întâmplă în momentul în care e o curbă și nu estimezi bine, nu știu, viteza, faptul că pe jos e luciu. Da, am făcut... Doamne! Deja mă vedeam intrat în el, vă dați seama. Asta este. Asta a fost ieri. Da, azi, că nu mai știi pe unde mergi, că ai gheață sub zăpadă. Vă aduc aminte tuturor cetățenilor că aveți obligația de a curăța zăpada din fața casei, altfel riscați amenzi de la poliția locală. Fiecare trebuie să-și curețe trotuarul din fața casei. Asta e nu de astăzi, de ieri, de ani de zile. Vă spun acest lucru și pentru că mi-a povestit Robi că era de 2 ori să cadă să rupă piciorul astăzi dimineață. De ce? Pentru că exact ăsta e motivul. Gheața rămasă și a nins peste ea și acum capcana e nevăzută. Că înainte măcar vedea și ocoleai zonele cu gheață. Acum nu mai. Deci, să recapitulăm. Cei care n-aveți neapărat drumuri, mai bine lăsați-vă mașinile acasă decât să le lăsați mai încolo la service. Ondulate. Doamne ferește-ne. Nu doresc nimănui. După cum ați văzut ieri urmărind programele de știri, problema, în loc să scadă în intensitate, problema radicalismului, a islamismului în Franța, a luat amploare. Au mai fost un atac, o polițistă a fost rănită, a decedat după, au avut loc niște atacuri asupra unor moschei din Franța și nu e bine să escaladeze situația. Nu e bine, nu e bine. Nicăieri. Mohamed nu zice în niciun punct din Coran să te duci să omori pe alții, că așa îi place lui. Sau că vezi, Doamne, dacă ești martir, vei ajunge mai repede în rai cu alea 100 de fecioare, aberațiile stârnite, scoase de islamiști. Nicăieri. Islamul este o religie a iubirii. Nu fac prozelitism. Cred că m-am născut și o să mor ortodox. Dar respect toate celelalte credințe. Fiecare cu credința în care s-a născut, pe care au avut-o străbunii lui și așa mai departe. Știu, alții au îmbrățișat. N-am treabă, tot respectul. Am aflat că are loc o vânătoare de teroriști în Franța.
Atacatorii de la Charlie Hebdo ar putea fi în pădurea de lângă Villers-Cotterêts. Forțele speciale au înconjurat zona. Doi bărbați suspectați că ar fi teroriștii care au atacat sediul revistei satirice Charlie Hebdo au fost localizați în nordul Franței, în regiunea Aisne, și sunt înarmați, au declarat surse apropiate anchetei citate de France Press. Cotidianul Le Parisien scrie că suspecții ar fi fost localizați în localitatea Villers-Cotterêts pe drumul RN2 care leagă Parisul de frontiera franco-belgiană. Dragi telespectatori, să vă spun părerea mea sinceră. Observând filmările și cum s-au mișcat cei doi, cum s-au acoperit unul pe altul, ăștia au pregătire militară și au fost trimiși. Întrebarea care se pune: câte astfel de celule teroriste are Al-Qaeda sau Statul Islamic în Franța? De care nu se știe. Băieții ăștia sunt cârtițe, așa sunt numiți în limbajul tehnic. Sunt cârtițe. Sau sunt efectiv, se așteaptă activarea lor. Doar primesc un telefon, ăștia iau și știu ce au de atacat fiecare. Au o mare problemă serviciile secrete franceze în momentul de față. Deci această mișcare a demonstrat că au fost depășiți de situație. Și acum cred că e în joc prestigiul președintelui Hollande, pentru că aici deja trebuie tăiată coada câinelui dintr-una. Mi-e frică să nu se ajungă, vedeți, deja la noi CSAT-ul rediscută în condițiile celor întâmplate în Franța, rediscută reintroducerea legii Big Brother, pentru că de fiecare dată când 2-3 tâmpiți de-ăștia cretini, nu mai știu cum să le zic, dar sunt cea mai joasă speță a ființei umane, cea mai degradantă formă a ființei umane, de fiecare dată când 2 de-ăștia fac produc un astfel de atentat, nouă ni se mai restrânge câte o libertate. Vom fi supravegheați mai intens de acum, mai strict. Sigur, unii spun, am auzit, eu n-am nimic de ascuns. Fiecare are ceva de ascuns. Inclusiv de soție, știu, unul care își ascunde banii. Da? Deci fiecare are câte ceva de ascuns. E vorba de intimitatea proprie, nu de ceva de ascuns. Ca să mă înțelegeți. Am prieteni care s-au mutat dintr-un cartier în care blocurile erau prea apropiate și seara, dacă uita să își tragă perdeaua, draperia, așa, ăia la se uitau la el ca la televizor de peste drum, mai precis alealalte, da, abia așteptau să vină ora stingerii să se schimbe ăsta, știți, că dai jos hainele, să-ți iei pijamaua, ăia deja aveau program de comedie, da? Vedeți că totuși ai ceva de ascuns, ai de ascuns propria ta persoană la un moment dat, să nu se înholbe ăia la tine ca la urs, da? Despre asta ar fi vorba. Păcat că au murit niște caricaturiști atât de talentați și nu le-am purtat ranchiună, chiar dacă la un moment dat făceau mișto teribil de România și de români. Dar acum recent m-am întâlnit cu un prieten care a făcut revelionul în Franța, în Paris, și a zis: Gabi, tu n-ai idee ce prăpăt fac ai noștri acolo. Nu mai intru în detalii, nu mai specific care ai noștri. Sunt sigur că dumneavoastră știți. Toți. Toți. Prăpăt fac. Și atunci ne fac țara de râs, ne fac și pe noi de râs. Și în momentul în care tu deschizi gura și zici ceva în limba română, nu te acolo, aflându-te ca turist, nu te mira când toți se trag de tine ca de un ciumat. Că au mai vorbit și alții înaintea ta în limba română și pe urmă ea s-au trezit fără portofele. Deci a doua oară, știți vorba cu omul care s-a fript cu supă, suflă și în iaurt, nu? Da, dragi telespectatori, să vedem cum stăm la capitolul vreme, satul mare, prognozată ninsoare, așa. Da, pe mâine vine ploaia, deci această ninsoare s-ar putea ca pe mâine să se topească. Ninsoare, 2 grade Celsius maxima, 1 grad minima, 100% șanse de precipitații. Așa, mâine posibil ploaie, 4 grade Celsius
maxima 3 grade Celsius, minima 70% șanse de precipitații. Duminică 11 ianuarie, ploaie, 5 grade Celsius, maxima minus 3 grade, minima 90% șanse de precipitații. Luni 12 ianuarie, cer parțial noros, 3 grade Celsius, maxima minus 2, minima 10% șanse de precipitații. Marți 13 ianuarie, cer parțial noros, 4 grade Celsius, maxima minus 3 grade, minima 0% șanse de precipitații. Miercuri 14 ianuarie, cer senin, 4 grade Celsius, maxima minus 4, minima 0% șanse de precipitații. Joi 15 ianuarie, cer parțial noros, 3 grade Celsius, maxima minus 3 grade, minima 10% șanse de precipitații. Vinerea viitoare, exact de acum într-o săptămână, cer parțial noros, 4 grade Celsius, maxima minus 2 grade, minima 20% șanse de precipitații. Și sâmbătă 17 ianuarie, predominant înnorat, 2 grade Celsius, maxima minus 1 grad, minima 20% șanse de precipitații. Duminică 18 ianuarie, ninsoare, 2 grade Celsius maxima, minus 2 grade minima, 50% șanse de precipitații. Da, să vedem cine s-a născut pe 9 ianuarie, să știm cui cântăm azi la mulți ani. Cum era? Fără griji și fără bani? Nu, fără griji, că era început de an să mai pot face urări, nu? Fără griji și plin de bani. Dar dacă o să fim toți plini de bani, ce se întâmplă? A? Wow, o să se scumpească toate. Dăm în inflație. Că o să crească prețurile, da? 1902. Octav Doicescu, academician român, arhitect, profesor universitar, a decedat în 1981. Așa. 1908. Simone de Beauvoir, scriitoare franceză, decedată în 1986. 1913. Richard Nixon, al 37-lea președinte al Statelor Unite ale Americii, decedat în 1994. De Richard Nixon, ce mi-aduc eu aminte, e o poveste acolo cu războiul din Vietnam, relațiile cu Statele Unite și mai mult decât asta, cazul Watergate, cazul în urma căruia Richard Nixon a demisionat și postul său a fost preluat de vicepreședintele Ford sau Lyndon Johnson, nu mai știu acum. Da, știu doar că a sfârșit urât cu demisia asta, după ce se făcuse remarcat. 1931, Ion Cojar, regizor, actor și profesor român. 1934, Mircea Tomuș, scriitor român. 1940, Miguel Angel Rodriguez Echevarria, președinte a Republicii Costa Rica. Oh, cine cânta de-alea cu Playa în Costa Rica? Emi, da? E o melodie acolo, frumoasă. 1941, Joan Baez, cântăreață americană. Îmi cer scuze, dar trebuie să strănut, așa că mi-am oprit singur sonorul. Nu mai pot, e frig, ce să te faci? Joan Baez, cântăreață americană de folk. 1944 s-a născut Jimmy Page, chitaristul trupei Led Zeppelin, legendara trupă Led Zeppelin. A fost o generație de aur, Led Zeppelin, Dire Straits, Rolling Stones, Motley Crue, Iron Maiden. Și ar mai fi de povesti multe despre ele. Așa. 1946, Virgil Săhleanu, lider sindical român, decedat în 2000. 1951, ăsta, da, decedat în 2000, a fost ucis. A fost ucis, dragi telespectatori. Îmi spunea ceva numele ăsta de Virgil Săhleanu. Ia să intrăm puțin în detalii. Unde este? 2. Asasinarea.
Da, în dimineața zilei de 7 septembrie 2000, în jurul orei 8, Săhleanu urma să se prezinte la tribunal pentru a fi de față la procesele ce îi fuseseră intentate, dar în timp ce acesta a ieșit din locuința sa, a fost atacat în scara blocului de 2 indivizi, Ion Tofan și Claudiu Bahnă, care l-au ucis cu 3 lovituri de cuțit, oricare dintre lovituri putându-i provoca moartea. Victima a fost dusă imediat la spitalul de urgență din Iași, dar nu a putut fi salvată. Asasinii au fost arestați 2 zile mai târziu, iar ulterior și alți 7 complici. Vestea asasinării liderului sindical a declanșat demonstrații și proteste pe străzile orașului Iași, numeroase sindicate din România solidarizându-se. A fost condus pe ultimul drum de peste 5.000 de oameni, unii purtând pancarte pe care scria: prostia guvernanților naște asasini. Slujba de mormântare a fost oficiată de către IPS, Înalt Preasfinția sa Mitropolit Daniel Ciobotea al Moldovei și Bucovine, însoțit de un sobor de 24 de preoți. Procesul asasinilor lui Virgil Săhleanu a început la Iași în noiembrie 2000, pentru ca în februarie 2001 să fie strămutat la judecătoria Satu Mare. În urma anchetei s-a descoperit că în organizarea atentatului au fost implicați directori de atunci de la TEPRO, reprezentantul investitorului ceh Zarni Veseli și directorul firmei de pază Protect din Vaslui, firmă care asigura paza societății. Deci ăsta a fost complot de asasinat, de atentat. Procesul a durat 5 ani, iar la 2 iunie 2005, Înalta Curte Supremă de Casație și Justiție a pronunțat sentința finală în dosarul asasinării liderului sindical Virgil Săhleanu. Potrivit rechizitoriului, cetățeanul ceh František Priplata, director SCMO Vaslui, Victor Bălan, directorul de la TEPRO, și Călin Ciobotaru, directorul firmei de pază Protect din Vaslui, au fost acuzați de asociere pentru săvârșirea de infracțiuni și instigare la infracțiunea de omor calificat, fiind condamnați la 8, 15, respectiv 17 ani de închisoare. Valentin Blăniță, Gelu, Alexandru Spumă, șef de filiale Bârlat și Iași în cadrul firmei de pază Protect, au fost acuzați de asociere pentru săvârșirea la infracțiuni, complicitate la infracțiunea de omor calificat, fiind condamnați la câte 5 ani de închisoare. Cei 2 asasini, Ion Tofan și Claudiu Irinel Bahnă, au fost acuzați de omor calificat și condamnați la câte 23 de ani de închisoare. A doua zi după pronunțarea sentinței definitive, cehul Priplata a făcut o cerere de amânare a executării pedepsei, iar la 9 iunie 2005, Tribunalul Satu Mare, instanța de fond și executare, a emis un mandat de punere în aplicare a pedepsei către IPJ Bihor, pe raza căruia aș avea domiciliul condamnatul. Cehul a contestat acest mandat în justiție, cerând amânarea executării pedepsei din motive de sănătate și familiale și făcând o cerere la Ministerul Justiției prin care solicita acceptul autorităților române de a-și executa pedeapsa de 8 ani de închisoare în Cehia. Deși cetățeanul ceh avea încă din iulie 2001 interdicție de părăsire a teritoriului României, František Priplata a părăsit fraudulos România noaptea de 28-29 iulie, cumpărând un pașaport unguresc falsificat. Toate încercările de obținere a extradării sale din Cehia au fost soldate cu eșec, tribunalele din această țară refuzând să-l extradeze. Iată cum vin cetățeni străini și fac prăpăd la noi. Hăcuiesc, chileresc, violează, asasinează, după care o șterg și nu mai au treabă. De ce ăsta n-a fost judecat în stare de reținere? De ce a fost judecat în stare de libertate? Ha? Nu l-au mai prins niciodată. S-a terminat. Familia inginerului Virgil Săhleanu a rămas cu 2 busturi. Busturile alea nu dau de mâncare copiilor acestei familii, din păcate. Asta este țara în care trăim, dragi telespectatori. Nici nu mă mir că unii și iau lumea în cap și să duc de nu-i mai vezi. Wow! 1959, Cristian Minculescu, solistul trupei Iris, una dintre cele mai bune voci ale României. Cristi Minculescu, să-i spune la mulți ani. 1970, Lara Fabian, cântăreață și actriță belgiană. 1977, Vlad Gabriel Hogea, politician român. 1978, Gennaro Gattuso, fotbalist italian. 1978, Egi Lin, membru al formației Backstreet Boys. Wow, ce mult mi-a plăcut Backstreet Boys, nu e adevărat. Get Down și Everybody sunt melodiile mele preferate ale acestei trupe.
1980 s-a născut Francisco Pavón, fotbalist spaniol. 1982. Oh my God! Her Majesty. Kate Middleton, soția prințului William de Wales, adică viitoarea regina Angliei. 1989, Nina Dobrev. Wow! Nu știu câți dintre dumneavoastră o știți pe Nina Dobrev. Joacă în Vampire Diaries, în serialul acela bestial. Și e singurul nume pe care l-am reținut. E bulgăroaică, e frumoasă de pici, când o vezi să taie respirația. Deci Nina Dobrev, niște ochi mari, negri, frumoși, un păr negru, o fețișoară inocentă de copiliță. Deci nu poți să-i dai vârstă. E o frumusețe nepământeană, e un înger, nu altceva. Nina Dobrev, 1989. Așa, tot din 1989, Kinga Bizdra, handbalistă poloneză. Țucute, ce nume ți-au pus, dragă, Kinga Bizdra. Așa, sărbători Sfântul Mucenic Polieuct, cuvinciosul Eustrație, calendar creștin-ortodox, Sfântul Iulian, calendar romano-catolic, duminica după botezul Domnului, Sfântul Polieuct, calendar greco-catolic. Da, și după calendarul Nord-Vest TV-ului, publicitate. Ne întoarcem. Doamnelor, domnișoarelor și domnilor, ladies and gentlemen. Doamnelor, domnișoarelor și domnilor, ladies and gentlemen, bine v-am regăsit. 8 și 19 minute la ceaiul de dimineață de azi, vineri 9 ianuarie. Începem revista presei. Să vorbesc cu accent de la american. Da, am întâlnit pe cineva, pentru că au fost mulți români acasă. Totuși, parcă n-au fost atât de mulți ca în alți ani, ca de alte dăți. Dar am întâlnit suficient de mulți și am întâlnit unul care spunea: îmi place foarte mult în România, ne-am întors acasă și suntem surprinși de schimbări. Dar zic, de cât timp n-ați fost? De vreo 13 ani. Mergeți mai bine acum, mergeți spre bine, spre calea democrației. Zic, bă, tu parcă ai citit discursul secretarului de stat Condoleezza Rice. Lasă-ne cu de-astea. Dragi telespectatori, avem și azi amândouă cotidienele locale. Începem revista presei cu Gazeta de Nord-Vest, care titrează: Gerul răpune mașinile sădmărenilor. Știu, am simțit-o pe propria piele. Înainte de Crăciun, cu o zi, am vrut să pornesc și mi-era moartă bateria. A trebuit să rog pe un vecin, a venit, mi-a pus cabluri, am dat curent și a pornit. De atunci nu mai am probleme, dar am avut o zi și faptul că am fost plecat 5-6 zile la Viena, când am venit înapoi, da, acolo am făcut revelionul și pentru asta țin să-i mulțumesc prietenului meu Mircea Manța, cel mai bun prieten al meu. Mircea și soția lui Ibi sunt prietenii noștri de familie, de o viață. Și când am venit înapoi, zic, mamă, de 6 zile nu mi-am pornit mașina. Hai să vedem. Mi-a pornit la prima cheie. Fiscul a strâns 6,5 miliarde lei din evaziune, fără certificate de naștere și fără drepturi. Editorialul e semnat de Marius Oproiu. Datele dosarelor penale. Salariile sădmărenilor au crescut cu peste 100 de lei. Nu știu care sunt sădmărenii aia, că mie nu mi-a crescut deloc, vă spun sincer, cu toate riscurile. Așa. Ședință de sub un minut la Consiliul Local. Foarte tare. Vedeți ce rapid sunt? Micul trafic cu Ucraina înghețat la Vama Halmeu. Mani Gheneș revine în forță la Dakar 2015. Să vedem și ultima pagină. 6 șoferi au rămas pietoni. Se ia din nou curentul la Carei. Asta am văzut în... programul de știri.
în buletinul de știri, dar să vedem cu pietonii. În cadrul acțiunilor desfășurate miercuri pe raza municipiului și a județului Satu Mare pentru reducerea riscului rutier și pentru prevenirea evenimentelor rutiere au fost reținute 6 permise de conducere. Acestea au fost reținute pentru nerespectarea regimului legal de viteză și efectuarea unor manevre de depășire neregulamentare. De asemenea, au fost aplicate 200 de contravenții în valoare de 20.000 de lei. Da, sunt unii periculoși rău în trafic, domnule. Păi ce fac ăștia e nenorocire. M-am trezit cu unul, stau la semafor. Eu sunt primul. Și unul vine pe banda cealaltă, trage stânga în fața mea, să bagă în față, dă cu spatele. Dar era cu botul pe trecerea de pietoni, vă dați seama. Am zis, băi, dar ăsta, de unde o să știe când să dă verdele? Păi nu știa nimic, stătea ca găina și atunci eu i-am făcut semn cu farurile, du-te bă omule, că ne-au dat verde. Aveam intenția să claxonez, dar e interzis claxonatul, așa că nu știu în ultimii 3 ani dacă am claxonat odată. Am claxonat un câine pe afară, din sat. Așa. Consiliul Local Satu Mare s-a reunit ieri în prima ședință, având în vedere că a fost o ședință extraordinară cu un singur punct pe ordinea de zi, aleșii locali nu au avut nevoie de mai mult de un minut pentru a epuiza procedura. Proiectul nu a necesitat dezbateri în plen, în condițiile în care a fost vorba despre o simplă formalitate de ordin tehnic. Proiectul de hotărâre privind aprobarea acoperirii definitive a deficitului secțiunii de dezvoltare și a bugetului local de venituri și cheltuieli al municipiului Satu Mare pe anul 2014 nu a necesitat mai mult de câteva zeci de secunde pentru a trece de votul unanim al consilierilor sătmăreni. Concret, prin acceptarea proiectului s-a aprobat acoperirea definitivă a deficitului secțiunii de dezvoltare a bugetului local de venituri și cheltuieli a municipiului Satu Mare pe anul 2014 în valoare de 5.873.309 lei în excedentul anilor precedenți constituit în fondul de rument al municipiului Satu Mare, bla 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 bla, tra-la-la. Pagina 2, noduri și semne, lumea Big Brother de Hexagon și ceilalți, semnează Valeriu Ioan. L-am sunat să-i spun la mulți ani și apreciez gestul din partea dumnealui, că înainte să plec la Revelion la Viena, i-am spus, Valeriu, te rog frumos să nu mă suni, să nu-mi dai SMS, că, uite, toate mă costă. Și așa, dragi telespectatori, m-am întors cu un cost suplimentar de 26 de euro, că dacă te sună tata, soacra, copiii, nu poți să nu răspunzi și bineînțeles că îi mai sun și tu. Nu poți să nu răspunzi. De aceea îmi cer scuze tuturor celor care mi-au trimis SMS-uri cu felicitări că nu le-am răspuns, că mă băgam în faliment. Mă băgam în faliment. O să-i sun personal să le spun vă mulțumesc pentru SMS, dar vedeți că n-am putut să vă răspund de aia. Micul trafic cu Ucraina înghețat. Salariile sătmărenilor au crescut cu peste 100 de lei. Fain, deși am înțeles că zona de nord-vest are salarii mici. Într-o prezentare pe care o făcea televiziunea română. Așa, hoți prins de polițiști. Polițiștii negreșteni au fost sesizați miercuri de către un bărbat în vârstă de 39 de ani din localitatea Negrești-Oaș, care reclama faptul că persoane necunoscute i-ar fi furat bunuri din locuință. În urma cercetărilor efectuate, oamenii legii au reușit identificarea autorului, acesta fiind Mihai L, de 38 de ani, care în ultimele luni ale anului trecut ar fi pătruns în locuința păgubitului, folosind chei potrivite și ar fi furat obiecte electrocasnice și obiecte de mobilier. I-a dus și mobila din casă omului, vă dați seama. Ăsta a avut timp la dispoziție, nu glumă. În valoare de aproximativ 3.000 de euro. Prejudiciul a fost recuperat în proporție de 50%. Tot miercuri, polițiștii de investigații criminale sătmăreni au identificat autorul unei infracțiuni de furt comisă în data de 26 decembrie 2014. Astfel că Zoltan Alen, în vârstă de 45 de ani, ar fi sustras din incinta unui local din municipiul Satu Mare un telefon mobil care se afla pe o masă din incinta localului. Prejudiciul a fost recuperat și predat părții vătămate. În ambele situații s-au întocmit dosare penale și se efectuează cercetări sub aspectul comiterii infracțiunii de furt calificat. Autorii sunt cercetați în stare de libertate. Deci vă dați seama, au furat și sunt cercetați în stare de libertate. Deci asta mă scoate pe mine din sărite, că omul fură și în loc să-l bage la Zuhaus, îl ține în stare de libertate. Să vedem cum e cu salariile. Economia județului a cunoscut creștere la toate capitolele în primele 10 luni ale anului 2014 față de perioada similară a lui 2013. După o lungă perioadă de recesiune
recesiune, economia județului se așează pe făgașul său normal. Astfel, la finele lunii octombrie, erau înregistrate creșteri la toate capitolele comparativ cu aceeași lună a anului 2013, conform datelor furnizate de Direcția Județeană de Statistică Satu Mare. Cel mai important este că doar primele 10 luni ale anului trecut, salariul mediu al sădmărenilor a crescut cu peste 100 de lei. Salarii mai mari. Una dintre cele mai importante creșteri înregistrate în sectorul economic al județului Satu Mare în primele 10 luni ale anului 2014 a fost cea salarială. Astfel, dacă la finele lunii decembrie 2013 salariul mediu brut în județ era de 1768 de lei, la finele lunii octombrie anului trecut, acesta era cu 105 lei mai mare, ajungând la 1873 de lei. Cum era și normal, și salariul mediu net a crescut cu 74 de lei, de la 1283 de lei la finele anului 2013 la 1357 de lei la finele lunii octombrie anului trecut. Cele mai mari salarii au fost înregistrate în industrie și construcții, 1376 de lei net față de 1306 lei la finele lunii decembrie. Da, au crescut într-adevăr salariile, dar la unii, nu la toți, din păcate. Din păcate. Gerul răpune mașinile sădmărenilor. Atelierele auto sunt pline cu autoturismele afectate de temperaturile scăzute din ultima perioadă. Temperaturile foarte scăzute din ultima perioadă au afectat atât mecanica, dar și electronica mașinilor. Acumulatorii epuizați de frig, defectele de la instalația de încălzire, dar și cele de direcție sunt doar câteva dintre problemele constatate, în special în diminețile geroase de șoferi. În această situație, mulți posesori de autoturisme au fost nevoiți să se adreseze mecanicilor auto pentru a remedia aceste defecte cauzate de ger. Suită de probleme. Una dintre cele mai frecvente probleme a fost pornirea motorului. Din cauza gerului, acumulatorii învechiți au fost epuizați de frig și nu au mai avut capacitatea de a porni motoarele care în condiții de frig extrem pornesc și mai greu. Pe timpul iernii, acumulatorii sunt folosiți mai intens. Se folosește foarte mult instalația de iluminare, instalația de încălzire, iar mașinile nu-i mai pot încărca la capacitatea maximă. Dacă acumulatorii sunt mai vechi din cauza gerului în timpul nopții, aceștia se descarcă, iar dimineața șoferul are surpriza de a nu-i mai putea porni mașina. Ne-a declarat Gheorghe Butco, patronul unui atelier auto din Satu Mare. Da, e vorba de domnul consilier Gheorghe Butco. O altă problemă des întâlnită în perioada frigului extrem este lichidul de răcire a motorului, care este foarte diluat. Pe timpul frigului este foarte important ca antigelul să fie mai puțin diluat în apă pentru a rezista la temperaturi mai coborâte. Am mai întâlnit probleme cu anvelopele, care de multe ori nu sunt pe măsura vremii de afară, dar și alte probleme de natură tehnică. Așa. Președintele Iohannis și premierul Ponta au avut întâlnire de lucru la Cotroceni. Da, sar unii cu gura. De ce nu îi spune? De ce nu-i nu știu ce? Ăștia sunt ăia obișnuiți cu iese cucu la ora 6:30 la Cotroceni și face bla bla zilnic, nu? Nu, dragii mei, s-a intrat în normalitate, nu mai e bălăcăreală, scandal și consider că e bine ca cei doi să-și dea mâna pentru o conlucrare, pentru a scoate țara asta din marasmul în care s-a înfundat în ultimii 10 ani. E vorba aici de o colaborare firească, normală, așa se numește, nu? Mi se pare normal să se întâlnească săptămânal, să discute problemele, să se consulte și să le discute între ei, nu pe ecranele televizoarelor de astea, știri, televiziunile de nișă, așa mai departe, unde veneau doi și urlau la alții trei și pe 15 minute era invers, da? Unora li se oprea la valiera, alții erau dați afară din emisiune, alții vorbeau la limita vulgarității. Deci nu mai merge așa. Haideți să facem o politică normală în țara asta, nu cu bălăcăreli și cu vedeți că știu eu. Da, scenariul șoc al musulmanilor români privind atentatul de la Paris. Iată ce spune imamul Bucureștiului. Dragi telespectatori, da, avem o comunitate însemnată de musulmani și în România și dați-mi voie să vă spun, sunt oameni de treabă. Nu tot ce e gata musulmanii e fugiți că explodează sau de-astea, nu. Sunt mulți oameni de treabă, majoritatea. Deci să nu confundăm musulmanul normal
cu fanaticul islamist, extremist, nu. Principalul, iată ce spune imamul Bucureștiului, Osman Aziz. Nu vede în acest atentat interese religioase. Părerea noastră e foarte simplă. Noi mergem după linia Coranului. Ce scrie acolo, noi asta respectăm. În Coran scrie foarte clar: dacă omori un om, este ca și cum ai omorât întreaga omenire. Iar dacă salvezi viața unui om, e ca și cum ai salvat viața întregii omeniri. Ar fi bine să se ia măsuri cu acești criminali, să știe cine i-a crescut pe copiii ăștia și ce interese au avut să-i crească pentru ca să ajungă tocmai la punctul acesta. Ați înțeles ce spune? Omul e doxă. Adică cine a crescut pe ăștia? Ce vă spuneam eu la începutul emisiunii? Sunt absolut sigur că cineva i-a instruit și i-a trimis. Asta spune dumnealui. Cine a crescut pe copiii ăștia și ce interese au avut să-i crească pentru ca să ajungă tocmai la punctul acesta? Ne pare rău, omul este rodul dragostei, al iubirii, omul merită respect, merită iubire. Religia islamică asta spune, să trăiești în pace cu semenii tăi. Tragedia de la Paris a avut loc din cauza intereselor personale ale unora. Ce s-a întâmplat nu e ceva religios, sunt interese personale ale celor care au crescut pe acești copii. Noi, prin religia noastră, purtăm respect și iubire pentru fiecare om, indiferent de religia și condiția sa socială. Păi ce vă spuneam eu? Să respectăm celelalte religii. Așa. Biserica Ortodoxă Română spune: o crimă comisă în numele lui Dumnezeu este o negare a religiei. Așa. Dragi telespectatori, cam atât ar fi. Da, să vă mai spun doar atât. Urmează duminică prima ediție sub Pants. Da, No Pants Subway Ride București. Metrorexul nu este încântat. Ba, am aflat că a chemat și poliția, în timp ce organizatorii spun că vor continua, dar că le cer celor care își vor da jos pantalonii să vină cu boxeri pe ei, nu cu tanga. Na, nu știu cum stă boxerul pe o femeie, de exemplu. Da, se organizează de vreo 12 ani și iată că acum vor să organizeze prima dată în București. De remarcat faptul că n-au avut probleme nici măcar în China, în Hong Kong, și iată că avem probleme la noi. N-au avut probleme în țări puritane, cum sunt Statele Unite ale Americii, unde, iată, s-a ținut și în Boston, în Chicago, se ține în New York City, se ține la ruși, în St. Petersburg, în New York City. Multe orașe de pe planetă și numai la noi, la Metrorex, noi suntem întotdeauna cu 3 corne, dar cum altfel. Bun, luăm pauza publicitară. Doamnelor, domnișoarelor și domnilor, ladies and gentlemen. Bună dimineața, vă spunem încă o dată, dragi telespectatori, iată, a sosit o prezență adorabilă, fermecătoare și aduce a primăverii boare. Am făcut o poezie frumoasă, e vorba de designerul Sodmorea Monica Ștrango. Neața Monica, bine ai venit, la mulți ani! Bună dimineața, bine v-am găsit, la mulți ani și vouă și un an nou fericit! Cum ți-ai petrecut Revelionul, sărbătorile? Foarte bine le-am petrecut, am fost într-o mini-vacanță și de Crăciun și de Revelion. Te-ai cocoțat undeva la munte? Nu, m-am cocoțat pe meleaguri străine, nu chiar la munte. Și tu? Da. Unde ai fost? Crăciunul l-am petrecut în Germania. La neamuri acasă în Düsseldorf. În Nuremberg. Da. Și Revelionul l-am petrecut în Italia, țara pe care eu o iubesc foarte mult. Și eu, să știi. Da. Deci în Italia m-am simțit ca și acasă. În Germania nu. Curios este că sunt alți vorbitori de limbă germană, Austria, și acolo m-am simțit ca și acasă. Sunt mai calzi decât germanii, nu știu de ce. Ai fost, înseamnă că la ai noștri, nu? La ai noștri ai fost în Tot printre români am fost, tot da, printre bineînțeles. Și cum v-ați petrecut? Foarte bine, în liniște, în calm. Anul acesta am avut niște sărbători frumoase, liniștite și a fost mult mai bine, să știi. În familie, da. Da. Au fost sărbători așa, cu pace. Cu o colindă, cu un pahar de vin, obligatoriu roșu, că
Oșanul nu bea vin alb, asta știu. Da, ai dreptate. Obligatoriu. Roșu, cu o șampanie, noi am desfăcut 2 șampanii, una la ora României, una la ora Austriei. Voi cum ați procedat? Noi cred că am desfăcut-o după ora Italiei, să După știi. ora Italiei. Da. Ne-am conformat orei de acolo. Da. Cum a trecut pentru tine 2014? Cum a fost anul 2014 în ansamblul lui? Anul 2014 a fost un an cu multe evenimente. A fost un an al schimbărilor, a fost un an al dezvoltării, atât profesional cât și sentimental. Și să sperăm că anul 2015, dacă nu să fie la fel de bun, să fie chiar mai bun decât 2014. Frumos spus, deși unii analiști financiari spun că va fi un an foarte greu, unde ori o să ne înfundăm, ori o să ieșim din mocirlă. Acum o să vedem. Nu ne speria chiar în ianuarie, la început de an. Va fi un an foarte greu, dar știi cum este? Vorba aia, cine se trezește de dimineață, departe ajunge. Deci dacă ne pornim bine în primele zile, sper să meargă bine tot anul. Eu deja cu soția ne facem planul de vacanță august 2015. Știi? Foarte bine. Ieri am început să ne uităm unde mergem, că ne tot cheamă, ba vărul, ba fratele, în Europa. În Europa o să ieșim, Europa. Foarte bine. Mi-am propus și eu să vizitez. Acum Europa am vizitat-o cât de cât, bine, nu foarte mult. M-aș duce în America, să știi, aș vizita. Eu și cu gagica mea, deja am cânt ca și Florin Oșanu. Da, m-aș duce în America. Haideți să spun ceva. Și eu aș merge în America, dar frate m-a încercat de 2 ori și n-a primit viza. Și de fiecare dată i-a pus o ștampilă în pașaport că 9 luni nu mai ai ce să stai la rând la viză. Și chestia asta tare m-a dezamăgit pe mine, care sunt pro-american, știi? Da, am și eu o prietenă acolo, tot aștept să plece și să mă cheme și pe mine, vedem. Dar dacă reușim. Stai liniștită, că și frate meu a avut chemare și încă semnată, autentificată, parafată, avocat, notar, figuri. L-au trimis la plimbare în 5 minute. Consulii sunt foarte eficienți, consulii americani de la ambasadă. 3 au fiecare 150 de oameni zilnic. Deci în jur de 450-500 de interviuri au zilnic și dintre toți ăia doar 3 primesc vizele. Serios? Da. Pe zi? Deci ăsta este procentul. Fiecare consul dă o viză. Sper că nu te-am tare dezamăgit. Eu de-aia nici nu m-am prezentat la ambasadă, că fratele meu s-a dus, i-a cerut inclusiv cont, a dat extras de cont, avea foarte mulți bani în bancă, știa de chestia asta și luase de la un prieten. Da. De la un prieten luase niște bani împrumut, pe 2-3 zile i-a transferat ăla, s-a dus la ambasadă, le arăta foarte mulți bani, avea pământ, i-a trecut tata tot pământul ce avea de toate și degeaba l-au trimis la plimbare. Să sperăm, mă duc cu un curs de modă să vedem o prezentare. Asta da, ar fi să te prezinți la ei ca fotomodel și poate avea succes pentru că tu ai un farmec personal, se numește șarmă. Da, mulțumesc. Ești frumoasă, ești tânără, ești talentată și dacă îi scoți ăla o rochie pentru nevastă, să zice ce vrei să mă corupi? Din geamantan. Mister, for your wife. Da. Da. Ce ai făcut mai mult? Rochițe de vară, rochițe de seară, rochițe de mireasă? Rochițele de mireasă sunt proiectul pentru viitor, cum ți-am mai zis și data trecută. Sper să ajung anul acesta să încep. Anul ce a trecut am făcut doar o singură rochie de mireasă, practic aceea a fost prima. Wow! Da, mi-a ieșit foarte bine, să știi. Păi mă gândeam că ai dat totul din tine. Am fost foarte mulțumită, clienta la fel și mi-a dat curaj să pornesc mai departe. Dar, bineînțeles, a fost lunile mai-august în care am făcut rochiile de nuntă, lungi. Decembrie de sărbători au fost și acum câteva nunți, am făcut și acum câteva rochii lungi. Majoritatea acestea sunt, pentru că îmi plac să fac rochii de seară, de petrecere. Știu că un singur lucru nu o să faci. Care? Freza de nănașe mare. Da, ai observat că la toate nunțile nănașele mari au niște coafuri sofisticate, numai beculețe n-au în ele, le duci. Da. Glumeam. Chiar știi la ce m-am gândit, chiar înainte să vin la tine la emisiune, aș vrea să fac un proiect anul acesta. Da. Sper să fie și doritori sau care vor să... Aș vrea să... Am văzut și în alte țări, am văzut și acum fiind plecată, aș vrea să deschid un showroom, un magazin.
m-am gândit. Sper și spun să fie cine vrea. Aș vrea să deschid un magazin pentru designeri, pentru că la noi în satul mare nu este. Azi să vă asociez câțiva și să vindeți. Asta a fost așa o idee tare. de început de an, în care chiar m-am gândit de aceste sărbători, pentru că și în satul mare sunt foarte mulți artiști, foarte mulți designeri care efectiv nu au unde să-și expună produsele. Da. Și am încercat și eu să merg în magazine, dar ori nu sunt prea deschiși la această ofertă, ori au produsele lor și iar prețurile probabil diferă, având în vedere că ei aduc marfă, nu știu, din București sau de unde. Da. Și atunci am zis, hai să lansez ideea aceasta, să vedem dacă sunt artiști sau designeri care ar fi dispuși să Mie îmi pare o intre în idee foarte acest proiect. bună. Foarte bună mi se pare ideea. Nu știu, și chiar nu neapărat cu haine, cu vestimentație, pot să fie cu accesorii, pot să fie cu tot ce ține de artă, de poșete, pantofi, coliere, știu eu, tot ce ține de creație. Da, papioane, cravate, Da, ochelari. Și mă gândesc că nu ar fi o idee rea, astfel încât, făcând, nu neapărat la comandă, făcând și produse după propria imaginație, să avem efectiv unde să le arătăm clienților. Când îi dați drumul, mă chemați pe mine, mă ofer să vin 2 ore, vă fac gratuit, împart pliante în față și spun: lume, oprește-te la minune! Designerul e pe bune, intrați și cumpărați. Avem ditătii. Ai făcut un logo foarte bun, vezi? Nu, eu sper să putem pune în practică, pentru că dacă ne asociem mai mulți, nici costurile nu vor fi chiar așa mari ca și pentru unul, pentru că era în plan de anul trecut să fac lucrul acesta, doar că e destul de costisitor, având în vedere că sunt multe costuri, sunt taxe, sunt foarte multe lucruri. Și așa, dacă ne asociem, eu sper că astfel ne dăm șansa fiecare să arătăm lumii. Nu? Pentru că dacă le ținem în propriile ateliere, sunt doar clienții care vin la comandă, calcă pragul. Da. Și atunci lumea nu știe, nu vede. Da, e limitată, cum s-ar spune, posibilitatea voastră de a arăta ce ați făcut, creația. Exact. Foarte Așa tare. că dacă ai vreo idee sau poți să ne ajuți și tu. Dar bineînțeles că pot să vă ajut. Pe partea de promovare dăm voie să spun că am mai participat la campanii. Am participat la campanii intensive, de exemplu la o campanie de 3 săptămâni, o oră jumate în fiecare zi și campania a fost încununată de succes. Da? Da. Dar ideea este că trebuie să crezi în ceea ce faci și să ai și suportul logistic, să ai și asociații, să ai oamenii lângă tine pe care te bazezi. Și sunt sigur că voi vă bazați unul pe altul. Da, sau nu neapărat dacă, știu eu, sunt artiști care vor să deschidă într-un alt oraș, nu neapărat să ne limităm la satul mare, putem să mergem chiar mai departe, Baia Mare, Cluj. Depinde, cu cât suntem mai deschiși spre această variantă și cu cât ne unim forțele și ne implicăm, eu zic că ar putea ieși ceva frumos. Da, mie mi se pare foarte, foarte bună inițiativa ta. Bun, să revenim puțin și să te întreb ce părere ai. Ți-am arătat fotografiile de la diverse metrouri din lume de această acțiune de No Pants to Wear Ride. Nu e distractivă? E distractivă, după cum le-am văzut în dimineața aceasta, dar e foarte îndrăzneață. Nu știu. Așa-i? Păi, ți-am spus... Eu una nu m-aș urca în metrou. I-am povestit Monicăi faptul că fiecare momentul în care intră, da, dar e fixată o oră, înțelegi? Ora la care începe, ora la care se termină. E doar o oră toată chestia. Nu? Doar o oră ține tot. Nu e toată ziua, știi? Am înțeles. Și ideea este că intri la metrou, în stație, ți-ai dat jos pantalonii, îi pui în rucsac, deci este recomandat fiecărui participant să aibă un rucsac, și când ai ieșit din metrou, ai ajuns la stația terminus, cum ai ieșit în stație, îți iei pantalonii înapoi pe tine. Deci toată chestia se desfășoară strict stație, metrou, stație. Cam așa merge. Și pe mine mă distrează pentru că una dintre condiții este să nu te uiți mirat la ceilalți, să nu râzi, să te comporți de parcă nu s-ar fi întâmplat nimic deosebit. Asta e partea cea mai amuzantă, că nu știu dacă eu, la cât sunt așa, tot timpul exuberant, m-aș abține să nu râd. Da, dar probabil că dacă vezi în jurul tău că toți sunt la fel, probabil că începe să-ți devină un lucru normal, normal. Nu? La asta mă gândeam. Dar sper că nu-l faceți în iarnă, nu? Păi acum are loc duminică.
Acum? Acum, duminică are loc. După masă la 3. Da. Care crezi că vor fi culorile anului 2015? Că știi că eu tot timpul mă leg de culori. Da, așteptam întrebarea aceasta. Culorile anului 2015, cel puțin pe iarnă, am văzut că se poartă verdele, măsliniu, maroul, culorile acestea care sunt un pic mai... pale, mai șterse. Da, dar totuși și catifeaua, ca și textură, să-ți spun, care îți dă culori electrice. Am înțeles. Albastru, asta, electric, da. Nu neapărat să rămânem în culorile acestea de toamnă-iarnă. Dar se poartă, au început să adopte culorile acestea de toamne, verde, maro, albastru. E ok, maro, albastru, da, verde nu, știi de ce? Tot timpul mi-a fost frică de un lucru. Dacă iau verde pe mine, au să mă pună președinte de onoare la Asociația Prietenii Pădurarii. Da. Glumesc, știi că glumesc. Cu cine te-ai asocia în acest demers a tău, în această inițiativă să deschizi un magazin al designerilor, să mă rog? Alena Ignătescu? Da, bineînțeles, cei care suntem în asociație și oricine poate să vină. Chiar am să vorbesc cu Mihaela de la Centrul Cultural, dacă e cineva interesat. Putem să decorăm showroom-ul cu tablouri, de exemplu. Pot fi și acestea de vânzare, pot fi diverse artiști care putem să contribuim la un design interior, să zicem. Deci nu trebuie să ne limităm neapărat la, cum ți-am zis, la vestimentație. Și atunci sunt foarte mulți oameni talentați la Centrul Cultural, care totuși n-au nici ei decât prin câteva vernisaje, nu își pot expune spre vânzare. Am fost la Galeriile Oșan, când am văzut acolo pe hol câteva tablouri. Da, da. Dar eu zic că într-un magazin de specialitate, de cultură, ar arăta cu totul altfel și oamenii ar ști că locul acela e special destinat artei. Da. Ce ai dorit să le transmiți telespectatorilor acum la început de an? La început de an, în primul rând, aș vrea să le transmit un an superb din toate punctele de vedere, cu multă sănătate, pentru că dacă avem sănătate, restul le facem noi de toate. Și, bineînțeles, să se îmbrace la modă, să îndrăznească, să îi aștept cu drag pentru orice eveniment, asta în special doamnelor. Și ce să mai spune, multe bucurii. Îți mulțumesc că ne-ai onorat astăzi cu prezența, îți doresc mult succes în noul an 2015 și o să te rog, dacă eu cumva nu aflu, în momentul în care ai o inițiativă cu colegele tale, să mă anunț din timp și vom fi acolo pentru a vă filma, pentru că întotdeauna ne-a făcut mare plăcere și am constatat că colecțiile voastre nu sunt cu absolut nimic sub cele prezentate la Milano, Paris, London și așa mai departe. Sunt foarte frumoase. Mulțumim frumos! Eu sper ca să putem, cel puțin măcar anul acesta, să luăm inițiativa, să ne asociem, să pornim pe un drum și eu sper cât de curând să reușim, să te chemăm la inaugurare. Păi știi că am fost și la ultimul vostru eveniment, dar eram presat de timp, n-am stat decât atât cât a fost colecția ta, după aceea am plecat, n-am mai văzut mai multe. Da, am fost pentru că i-am promis Monica Estrango că o să merg și în timp ce mă învârteam pe acolo și eu să prind un loc unde să văd cât mai bine, nu numai că am dat peste ea, dar am și sună telefonul, mă suna cineva, dar tu ce cauți aici? M-a văzut un prieten. Tu nu ești tare cu modele, da? Zic, am venit să văd dacă n-au pijamale îmblănite. Da. Îți mulțumesc și îți doresc mult succes. Mulțumesc, la fel și vouă. Dragi telespectatori, acum bancul zilei e foarte frumos. Dacă tot e la mod acum subiectul ăsta cu religios, cu fanatismul, cu islamismul, cu nu știu ce, eu am găsit paragraful pierdut din Biblie. Paragraful pierdut e din Geneza. Dumnezeu, după ce l-a creat pe Adam, l-a întrebat: ce se va întâmpla cu tine, Adame? Adam a răspuns: Doamne, nu am pe nimeni cu care să stau de vorbă. Dumnezeu a spus: o să-ți fac o companie și aceasta va fi femeia. Dumnezeu a spus: această persoană va aduna hrana pentru tine. Femeia, atunci când o să descoperi hainele, o să ți le spele. Ea va fi întotdeauna de acord cu orice decizie
pe care o iei. Ea îți va face copiii și nu-ți va cere niciodată să te trezești în mijlocul nopții ca să ai grijă de ei. Ea nu te va cicăli și va fi prima care va admite că ea a greșit atunci când tu nu vei fi de acord cu ceva. Ea nu va avea niciodată dureri de cap și îți va da în mod liber dragoste și pasiune atunci când vei avea nevoie de ea. Adam l-a întrebat atunci pe Dumnezeu: și cât o să mă coste, Doamne, o femeie? Dumnezeu a răspuns: păi un braț și un picior. Apoi Adam a întrebat totuși puțin timorat: și ce primesc dacă dau doar o coastă? Restul e istorie. Da. Și cel de-al doilea, Ion îl întreabă pe Gheorghe: bă, Gheorghe, mă, dar unde te-ai bronzat tu la mare? Pe plaja de nudiști. Bine, bine, dar de ce ai cercuri albe în jurul ochilor, mă? De la binoclu. Vă mulțumesc că ați fost și azi alături de noi. Vă doresc o zi frumoasă, un weekend plăcut tuturor. Ne întâlnim luni dimineața la 7 fix pe Nord-Vest TV. Sunt DJ Gabi și vă spun ca de obicei: bye bye! Doamnelor, domnișoarelor și domnilor, ladies and gentlemen.